Bă, ce să zic, noi vă pregătim surprize frumoase, vă pregătim pentru toată lumea, în egală măsură, pentru toți și pentru hater. Noi nu avem Să știi că dușmănie. ești singurul, pe bune, scuze că te întreb, e singura persoană, cel puțin pe care o cunosc eu, care nu are niciun hater. Sunt câțiva și la mine. Bă, eu n-am văzut pe nimeni. Dar sunt... deja au ajuns în stadiu de uscăciune. Adică o să putrezească curând. Da. În fine, și haterii au fost buni și toată lumea. Eu le mulțumesc la toți și pentru donații și pentru, în egală măsură, la toată lumea. Dați un like, abonați-vă la... Era să zic la scandal. Abonați-vă la canal. Abonați-vă la canal ca să nu avem probleme. Să vă spun ceva. Dacă ai recuperat banii de la jocuri, nu renunța, mă, la visul tău. Joacă în continuare. Eu n-aș renunța. Și n-am să renunț toată viața. Asta îmi place Când mie la ai fi în tine, baston, că tu ești sincer, mă, tu nu ești de la să zici. bă, dar de ce oamenii vor realitatea, nu falsitatea, știi? De ce să spun la oameni, domne, că nu mai joc, domne, că nu mai joc de un an, nu mai joc de 2 ani. Bă, asta e vrăjeală, e Da, pielea uite, cură. apropo de ce zici acum, multă lume, nu în comentarii la tine, alții care i-am văzut eu, În viața zic de zi cu zi. domne, eu m-am lăsat de jocuri de 2 ani de zile. Nu există așa ceva că te-ai lăsat. Nu Nu ai cum să te lași de astea, nu. Astea știi când te lași? Uite. Când ești așa, atunci pot să spun, da, am scăpat. Dar nu mai pot să mai... Deci numai așa scapă lumea. Da, numai așa, da. Dacă poți să recuperezi toți banii și să iei o plată și peste la jocuri, bă, acum spune în realitate. Bun. Jucați-mă. Nu vă lăsați. Intimidați. Că aparatul îți face plata. Auzi, păi și hai să zicem și pe aia, dacă se întâmplă să ajungi iar în stadiu în care iar te... Bă, ajungi în stadiul în care ai fost, adică de cimitir sau de datorii și așa mai departe, n-are rost să le enumerăm, continui în continuare să ajungi în așa fel încât să-ți câștigi iar banii și peste și așa mai Adică departe. tu zici să ajungi iară să câștigi și să acoperi toată Dar pierderea. bineînțeles, bă, pentru bani nu trebuie să faceți, bă, nenorociri, să vă omorâți, să nu știu ce. Dă-i, bă, dracu de bani, banii vin și pleacă, dă-i în pula mea. Bă, voi să fiți sănătoși, ai noroc. Noroc și viață bună, bani în Viață punct. lungă, bani în punct. Viață lungă, bani în Că punct. Ion Creangă. Asta de la tine o știu. Care a fost cel mai jesnic lucru pe care l-ai făcut ca să obții bani de jocuri de noroc? Acum, cred că multă lume a făcut fel și fel de... La jocuri știi cum e. Băi, am nenumărate cazuri, fapte, să zic așa, care le-am făcut pentru astea, pentru jocuri. Hai să-ți dau un exemplu. Hai să nu ți-l dau chiar pe ăla negativ, ca să unul mai încremenească bun planeta asta, că nu vreau să... Dar vreau să spun un lucru, adică am mințit extrem de rău și extrem de mult. Lume. Da, lume bună cu care am stricat relații, am stricat absolut tot. Și după aia au zis că eu sunt un nenorocit și că joc. Uite, eu am cunoscut niște doctori. Așa, hai din că nu ne București. grăbim. Da. Noaptea e lungă. Am cunoscut niște doctori din București. Ce s-a întâmplat? Eram la un jackpot și urmăream să pice un jackpot de 1.200.000 după un aparat. Nu dau nume la sală, nu dau, știi? Fii atent cum s-a întâmplat chestia. 1.200.000 nu era pragul lui. Pragul lui definitiv, ca să înțeleagă... Adică limita. Limita lui, să înțeleagă toată lumea pe înțelesul lor, era la 1.500.000, știi? Mai avea 300 de milioane. Mai avea 300 de milioane, da. Acum, eu eram la masă la cafea, nu mai aveam bani, nu mai aveam nimic. Bă, dar asta e poveste pe bune, Bă, da? ascultă-mă să Așa, spun. bun. Deci bun. nu e harneală, Da, nu da, e da, absolut da. nimic. Zic Zic că cum m-am asociat cu ăștia, cu Așa, oamenii. cum i-ai cunoscut pe doctor? Cum mi-am nenorocit, ca să zic așa. Bă, fiți atenți ce s-a întâmplat. Eu stăteam la cafea, într-o sală de jocuri, și ce s-a întâmplat? Întâmplător a venit la mine, era el, fratisul, vărăsul și toate nevestele lor, știi? Toți erau jucători, dar se vedea că erau jucători înrăiți. 6 persoane. Da, erau înfometați, adică se vedea setea în sângele lor, știi? N-aveai cum, frate, așa ceva, nu. Și că știi cumva la cât, adică ai văzut că în colțul ecranului ți apare suma la cât e el maxim, știi? A venit la mine că știi cumva la cât să dă jackpotul ăla, eu știam că se dă la 1,5 miliard, știi? Am jucat la el și eu vreo lună de zile. Te-a paradit.
pe înțelesul tuturor, m-a băgat în cărucior. Și ce s-a întâmplat? Știi la cât se dă, da. Și eu i-am spus acum, zic limita, uite, atât. Ăla ce zice unul dintre ei? Dar nu vrei să discutăm puțin? Au zis, bă, hai să ne asociem. Că noi vrem să luăm și noi ăsta, că uite, suntem într-o pierdere, într-o gaură de bani, că uite așa, am intrat în niște datorii, nu știu ce, că mai recuperăm, că noi suntem doctori, suntem... Eu acum nu știam ce funcție are sau ce, și nu mă interesa. Da. Eu eram în mintea mea acolo, stăteam pe scaun, zic, bă, poate le iau și eu, poate dă Dumnezeu să mă... Ai dracu, era în gaură, dar bani de jocuri tot avea. Sute de milioane. Deci pentru ei 300 de milioane, hai să spun așa, detaliat ce s-a întâmplat. Așa. Prima zi atunci n-am jucat. Mi-au luat numărul de telefon și mi-a zis, uite, noi venim de mâini, că acum trebuie să plecăm la muncă, sau nu știu ce, probabil aveau programări sau aveau nu știu ce. Da, aveau treabă oameni. Pe acolo, da. Și a doua zi de dimineață, la ora 7 ei erau acolo. Bă, la 7 dimineața. Ne-am văzut dimineața, la prima oră acolo, la 7. Așa. Eu i-am spus din ziua din care m-am întâlnit cu ei, băi, eu nu am bani pentru că m-am pierdut la el, am băgat foarte mult, zic nu am bani și ce au zis? Nu e problemă de bani, îți dăm noi bani să joci cu noi, dacă îl luăm, așa mi-a zis și așa a fost discuția, eu nu m-am dus Nu la te-ai ei. pronunțat tu. Dacă îl luăm, împărțim banii în toți, 7 persoane, ei erau 6, Și cu tine al și șaptele. cu mine 7. Și a zis împărțim banii egal în toți. Acum vezi, bă, că Dumnezeu nu doarme, bă, mâncați. Că, bă, când e Dumnezeu, nu ai cum, bă, frate, așa ceva. Zi ce s-a întâmplat, că sunt și eu curios. Da pe ăștia după YouTube. Stai că spun să vezi, asta a fost cea mai urâtă porcărie care am făcut-o în viața mea. Adică urâtă. Nu mi se pare urâtă. Da, una dintre alea urâte, Pula oricum. mea, da. Da. Că până la urmă a fost șmecheria mea. N-am băgat mâna în buzunar la nimeni, nu am făcut eu nit și am plecat cu el în roabă. Nu. Am jucat o săptămână de zile în continuu. De dimineața până la ora 12 când erau ei. Îmi dădea 7-8 milioane. Ia mai bagă tot pe partea aia acolo. Mai ia 7-8 milioane, du-te tu. Zic, lasă că stau eu pe partea asta. Stați voi pe partea aia. Erau 7 aparate pe partea aia, 7 pe partea asta. Știi? Și mai erau încă 2 conectate individual în altă parte. Știi? Probabil că n-au avut loc între alea să le Și pună le-a acolo pus și le-au pe pus perete. puțin mai separat, dar nu juca nimeni la ale. Nu știu de ce. Dar nu juca nimeni la ele. Eu acum luam banii, băgăm 1 milion, mai băgam și 2 milioane în buzunar. Mai dă, bă, ceva, că zic că a tocat. Bă, azi așa, mâine așa, au pierdut câteva sute de milioane au băgat. Pentru ăla de 1,5 miliard. Da, au băgat vreo 800 de milioane adunați toată săptămâna. Deci pentru să încarcă pe aia 300 de milioane, au băgat vreo 800. Și ce crezi, nu-l încărcase. În ultima zi, veneau unii, nu știu ce naționalitate erau, nu erau români în niciun caz. Începuse și ea să bage. Au plecat, m-am pus la aparat cu ei iar. Am băgat banii tot de la ei, știi? Lasă, bă, că ei când a plecat acum pe fiecare zi îmi dădea câte 300 de lei. Uite, ia să ai și tu de o cafea și nu știu ce. Așa, și mâine gest, le vedem. cum ar fi Da, gest. gestul lor din partea. Păi erau ok oamenii, frate, adică... Nu, a fost ok, da. Și ce s-a întâmplat? Ultima zi, când era aproape de 1.490.000.000 și Pragul pragului. aproape de ras. S-a dus într-un 1.500.000.000, aproape cât trebuia să pice. Au început ei să bage, au băgat vreo 100 de milioane, ei toți pe partea aia, și eu cred că am băgat vreo 20 pe partea asta. Și când m-am dus la el pe partea aia și am mai cerut, i-am spus mai dăm 5-6 să mai băgăm, că zic trebuie să pice neapărat, n-ai cum. Și el zice, păi da, mai am vreo 40 de milioane toți banii. Dă-mă încoace și zic să bag aici să... Bă, ei erau pe partea aia, pica jackpot-ul pe aparatul meu. Eu acum ce-am făcut? Bă, bravo și nu știu ce, ei toți au venit să mă îmbrăciseze. Bravo și nu știu ce, felicitări, a venit tăia, pula mea, cu tortul acolo, cu artificii, cu vrăjeală. Acum trebuia să mă duc să iau banii de la caserie de acolo, știi? Eu m-am dus să-mi luat banii, după toată După tot circul ăsta. mascarada. Ei ce așteptau?
Ei așteptau să împartă banii, să împart eu banii cu ei. Eu ce am făcut? Eu am luat banii, i-am băgat în borsetă, în buzunar, în geacă, peste tot și am dat să plec plăuș. Păi stai un pic, că nu ne dai și nouă. Păi ce să vă dau? Dacă ei mi-a dat de plăcere și așa a pus norocul la mine, păi vrei să-ți dau eu norocul meu? Eu când am riscat banii, tu ai riscat vreun ban cu mine? Da, da. Mă înțeles? Și a picat, că stai, că nu știu ce, că nu se face așa, că nu știu ce, că nu e corect. Nu e corect? Păi de eu am jucat o lună și ceva de zile la ăsta și zic că ați venit voi cu 3 lei voștri? Zic că ați venit cu 3 lei voștri ca să-mi luați mie banii de aici? Frate, zic, era al meu. Dă-o morții, că zic, de când n-am așteptat. De atâta timp. Trebuie să plec și o fericit acasă, nu? Că nu se face așa, că nu știu ce, că cu noi ai terminat-o, că să nu mai ne suni în viața ta, să nu știu, știi? M-am dus jos acolo, am coborât, era mega. Ei tot mă urmărea, știi? Vreau să vină după tine. Da, până la urmă a venit unul după mine, știi? Că nu e frumos din partea ta, pentru că... Păi zic, ce nu e frumos din partea mea? Dar zic, păi voi ați băgat atâta? Dar zic, eu am băgat încă o dată cât voi, într-o lună de zile. Un sac fără fund jackpotul ăla. E mare măgărie la ele, la jackpoturile. Hai că le da acum, hai că nu știu ce, hai că să mai băgăm 50 de milioane, hai că să mai băgăm... Ai văzut, îți mai aruncă o plată pe aparat. 70-80 de milioane, 300-400, știi? Da, da, da. Mai scos, mai te învârți, mai nu știu... De unde? Asta e vrăjeală. În 3 zile nu i-am mai avut. În 3 zile s-a ales prăful de ei. 1,5 milion. Da. Și ca să vezi că Dumnezeu n-a dormit nici la mine, nici la ei. Întâmplarea a fost că i-am găsit pe ei în altă sală și au luat un jackpot acolo, la niște... Nu erau EGT-uri alea, nici gaminatoare, erau unele cu ecran mare. Și au luat banii, știi? Și după aia a venit el la mine, că m-a văzut că eram acolo în sală, știi? Unul dintre ei a venit la mine. Vezi tu că ne-am întors și noi acum treaba. Și am zis să fii sănătos. Domne, nu știu, toată viața mi-a plăcut să beau. Să beau, dar nu exagerez, cred că am băut cisterne de bere la viața mea. Cisterne cred că am băut. Da.